112, ce urgență aveți? Pe 4 septembrie 2024, un apel disperat la 112 anunță faptul că între localitatea Sinoe și localitatea Mihai Viteazu, în afara părții carosabile, se află o persoană decedată. Anchetatorii se deplasează la fața locului, însă din cauza animalelor sălbatice din acea zonă, persoana decedată este de nerecunoscut. Totuși, felul în care s-a comis fapta le oferă polițiștilor indicii despre existența unui criminal în serie. Vara anului 2024 a fost ultima în care două femei și-au strâns în brațe pentru ultima oară familia. Au dispărut fără urmă, lăsând în spate doar tăcere și întrebări fără răspuns. Din păcate, după dispariție, cele două femei au fost găsite fără suflare, în locuri neașteptate, iar indiciile despre cine le-a răpit și le-a luat viața erau vagi și confuze. Cineva undeva știa mai mult decât lăsa să se vadă. Un criminal în serie umbla liber. Investigația, care s-a desfășurat pe parcursul mai multor luni, avea să scoată la iveală cum setea de bani și status poate să împingă anumiți oameni la fapte de neimaginat. Delia Avram era o tânără plină de viață din Tulcea. Avea doar 34 de ani și era cunoscută de cei apropiați pentru energia și zâmbetul său constant. Iubea să exploreze locuri noi și să trăiască experiențe inedite. Pasiunea sa pentru călătorie o dusese recent să-și achiziționeze un Audi A4 de care era extrem de mândră, considerându-l nu doar un mijloc de transport, dar mai mult o emblemă a independenței sale. Cu toate acestea, ceea ce trebuia să fie un capitol frumos în viața sa s-a transformat rapid într-o tragedie. Pe 2 iulie 2024, Delia a dispărut fără urmă, iar apropiații săi au pierdut complet legătura cu ea. Ultima dată când fusese văzută, Delia se deplasa din Tulcea către Constanța, aparent într-o călătorie obișnuită. Soțul ei, deși nu mai erau împreună de câteva luni, a fost cel care a raportat dispariția la poliție, îngrijorat de tăcerea bruscă a femeii. Deși despărțiți, cei doi păstrau o relație civilizată și comunicau destul de des. În noiembrie 2023, Delia se mutase din casa conjugală din cauza unor neînțelegeri repetate, iar în ultimul an, potrivit mărturiei soțului său, începuse să practice prostituția în Constanța pentru a-și asigura traiul. După dispariția ei, autoritățile au inițiat o investigație care i-a condus la un apartament situat în Mamaia Nord. Acesta era o locuință închiriată recent de Delia, aparent folosită pentru întâlnirile sale discrete. Ceea ce au descoperit acolo a șocat pe toată lumea și a marcat începutul unei anchete de amploare. În apartament, poliția a găsit un cadavru aflat într-o stare avansată de putrefacție, trupul Deliei fiind aproape de nerecunoscut. Primele indicii sugerau că victima avusese o întâlnire cu o persoană necunoscută în acea locație, o întâlnire care s-a dovedit a fi fatală. Ucigașul, a cărei identitate rămânea necunoscută, a planificat totul rece și calculat. După crimă, a setat aerul condiționat pe modul de încălzire la temperatură maximă, în speranța că trupul victimei sale se va descompune rapid în căldură intensă. Această strategie a avut scopul de a accelera degradarea corpului și de a compromite orice dovezi potențiale, inclusiv amprente sau alte urme biologice care ar fi putut ajuta poliția să-l identifice pe făptaș. Investigatorii au început o cursă contra cronometru pentru a aduna orice probă care ar fi putut supraviețui acestui mediu ostil creat de criminal. Experții criminaliști au fost chemați să analizeze scena și camerele de supraveghere din zonă au devenit surse esențiale de informații, în speranța că ar fi surprins intrarea sau ieșirea suspectului. În zilele ce au urmat, presa a început să speculeze motivele și circumstanțele care au dus la această strategie. Cazul a strânit controverse pentru că Delia Avram era cunoscută ca o persoană optimistă și aventuroasă, dar alegerile ei recente și implicațiile acestora au ridicat numeroase semne de întrebare. În timp ce ancheta continua, rămânea incert cine a fost persoana misterioasă care a vizitat-o pe Delia în acea zi fatidică și ce motive a avut să ia viața cu atâta brutalitate. Totuși, pentru că toate bunurile Deliei erau de negăsit, iar mașina sa dispăruse și ea, anchetatorii bănuiau că mobilul crimei era jaful. La scurt timp după această descoperire macabră, o altă tânără este dată dispărută. Iana Denisa era o tânără din Timișoara. Avea 28 de ani, era plină de viață și își desfășura activitatea în domeniul înfrumusețării. Provenea dintr-o familie muncitoare, caracterizată prin seriozitate și valori solide. Încă din copilărie, Denisa a fost crescută cu un respect profund pentru tradiție și credință. În fiecare duminică participa cu regularitate la slujbele religioase, aducându-și și băiețelul de 5 ani cu ea. Aceasta nu era doar o practică spirituală, ci și un moment de legătură și de învățare pentru micuțul său, pe care îl îngrija cu devotament și afecțiune, asigurându-se în permanență că avea parte de tot ce era mai bun.
La sfârșitul lunii august 2024, Denis a decis să-și lase băiețelul în grija părinților pentru câteva zile, anunțându-i că merge la Constanța pentru a se întâlni cu cineva. Această plecare, deși părea o simplă excursie, a marcat începutul unei perioade de neliniște și incertitudine pentru apropiații săi. După acea zi, nimeni nu a mai știut nimic despre ea, iar dispariția sa a lăsat un gol imens în sufletele celor care o cunoșteau. Pe 4 septembrie, un șofer care trecea prin zona localității Sinoe a observat ceva suspect pe marginea drumului. Intuind că ar putea fi o problemă, a decis să alerteze autoritățile, iar poliția a descoperit acolo un cadavru abandonat. La prima vedere, identificarea victimei era extrem de dificilă din cauza stării avansate de degradare. Dar un detaliu esențial a ieșit la iveală atunci când polițiștii au găsit, în buzunarul victimei, o cartelă de hotel. Această descoperire s-a dovedit a fi un indiciu crucial care le-a permis anchetatorilor să afle cine era persoana găsită. La foarte scurt timp, anchetatorii au început să examineze imaginile de pe camerele de supraveghere ale hotelului, unde Denisa a fost ultima dată văzută. În aceste înregistrări ea apărea coborând din hotel și urcându-se în mașina sa alături de un bărbat necunoscut. Aceste imagini au constituit ultimele momente din viața Denisei, lăsând în urmă multe întrebări fără răspuns. În paralel, poliția ținea sub observație un potențial suspect, Nicolae Mitrea. Acesta era sub supravegherea autorităților, iar telefoanele sale erau interceptate. Din conversațiile sale, deși unele aspecte păreau obscure și codate, o frază terifiantă a ieșit în evidență. Sper că nu a curs ceva din ea în mașină. Această frază a stârnit o alarmă în rândul anchetatorilor, iar imediat au început să-și reconsidere strategia. Cu o noapte înainte ca trupul Denisei să fie descoperit, Nicolae Mitrea s-a urcat la volanul mașinii acesteia. La ora 2:30, camerele de supraveghere din zonă l-au surprins încercând să scape de poliție. Dar nu a reușit, iar în urma unei manevre necontrolate, mașina s-a răsturnat. Nicolae Mitrea a fost internat apoi în spital cu răni serioase, iar odată ce cazul omorului a început să se contureze, lucrurile au început să se clarifice. Cercetările au scos la iveală o poveste sumbră. Nicolae Mitrea era un individ ahtiat după câștiguri rapide, trăind în concubinaj cu Radu Elena, o femeie care avea 4 copii minori. Împreună au conceput un plan macabru. Mitrea urma să-și dea întâlnire cu femei care lucrau ca escorte de lux, iar ulterior să le ucidă pentru a le fura bunurile, mașinile, telefoanele și banii. Cazul Denisei și cel al Deliei au fost extrem de asemănătoare. Se bănuiește că ambele femei au fost drogate sau otrăvite înainte de a fi ucise. În cazul Denisei, faptele au luat o întorsătură și mai macabră. După ce a luat-o de la hotel, Mitrea a dus-o la apartamentul său din Năvodari, unde se aflau și concubina și copiii acesteia. În acea noapte s-a petrecut crima. Denisa a fost ucisă, iar pentru a masca fapta, Mitrea a transmis un mesaj de pe telefonul ei la recepția hotelului. Proprietarul hotelului a declarat că a primit un mesaj în care Denisa spunea că nu mai poate veni timp de 5 zile și că va trimite pe cineva să achite factura și să-și ridice hainele. După acest mesaj, o femeie, prezizând a fi mama Denisei, s-a prezentat la hotel împreună cu un adolescent de 15-16 ani, pe care l-a prezentat ca fiind fratele ei. Aceștia au ridicat lucrurile din cameră și au achitat o parte din sumă, plecând fără să lase suspiciuni. Între timp, trupul Denisei a fost ținut în cadă timp de 2 zile. Martor la această scenă terifiantă fiind chiar cei 4 copii ai concubinei lui Mitrea. În noaptea de 28 spre 29 august au luat decizia de a scăpa de cadavru. Nicolae nu a vrut să meargă singur și l-a implicat și pe fiul de 15 ani al concubinei sale în acest plan oribil. Împreună au transportat trupul neînsuflețit al Denisei în portbagajul propriei sale mașini, iar o cameră de supraveghere din localitatea Sinoe i-a surprins în timp ce căuta un loc potrivit pentru a-l abandona. Mitrea a decis să lase corpul lângă o fermă de păsări, știind că acel loc era frecventat de șacali și că trupul ei va fi cel mai probabil devorat de animale, ștergând astfel orice urmă a crimei. Ia să vedeți acum, noi, de dimineață, plecând la muncă, fără un autovehicul cu noi. Dar noi l-avem oricum. Cazul ăsta mi se pare atât de îngrozitor din toate punctele de vedere și nu mă înțelegeți greșit pentru că toate cazurile despre care discutăm aici sunt îngrozitoare, însă oamenii ăștia nu doar că au decis să ia viețile unor femei nevinovate, dar au mers și mai departe de atât.
Au păstrat cadavrul uneia dintre victime chiar în locuința lor, fără niciun fel de considerație pentru copiii aceia și au lăsat cadavrul într-o baie folosită de toată familia. Zafer Sadık, procuror la parchetul de pe lângă Tribunalul Constanța, a povestit despre momentul în care polițiștii au ajuns la locuință pentru percheziție și povestea că atunci când au intrat în casă, copiii au spus ceva de genul: "Mama ne-a spus să nu vă spunem nimic despre doamna aceea care este moartă la noi în casă." Deci Nicolae Mitrea și iubita lui aveau un plan să se îmbogățească ucigând femei care profesau ca escorte. Mașina Deliei deja fusese vândută în Bulgaria, de telefonul Denisei scăpase după ce l-a vândut unui localnic din Sinoe, căruia voia să-i vândă și mașina ei, așa încât să-l facă pe el responsabil de crimă. Bă, toți alergăm după bani. Toți alergăm după averi, să avem, să facem, să... Ce să facem, mă? Ce să facem? Ia uite. Când pleci aici, când ajungi aici, toată averea pe care o primim și pe care o luăm odată cu noi, sunt 4 cuie și 4 scânduri. După publicarea acestor informații, în presă au apărut și detalii despre viața acestui bărbat. Se pare că avea antecedente penale pentru furt, conducere fără permis și infracțiuni la viața sexuală. În 2015, pe când avea doar 17 ani, a întreținut relații sexuale cu o fetiță de 12 ani. A primit doar măsură educativă și perioadă de supraveghere timp de 6 luni. În 2016, la mai puțin de un an de la această faptă, intră în vorbă pe rețelele sociale cu o fetiță în vârstă de 15 ani, pe care o vizitează ulterior la liceul unde studiază. Acolo constată că fetița suferea vizibil de un handicap și avea probleme de gândire, așa că o ademenește în interiorul unei case abandonate, unde începe să-i recite melodii de dragoste și cuvinte frumoase și o presează să întrețină relații sexuale cu el. O ia apoi pe fată cu mașina unui prieten, care participă și el la actul de viol și o abandonează apoi pe fată la marginea unui drum, unde este și găsită de poliție. Problema majoră în acest caz este că Nicolae Mitrea, cunoscut sub numele de Șacalul, arăta semne evidente că reprezintă un pericol public. Avea o personalitate violentă și un comportament deviant. Antecedentele lui sugerau o predispoziție pentru acțiuni periculoase și de aici vine și întrebarea firească. De ce era acest om liber în ciuda tuturor indiciilor care îl prezentau ca o amenințare pentru cei din jurul lui? Cine anume trebuie să ne păzească de astfel de pericole în societate? În final, Nicolae Mitrea și concubina sa au fost reținuți pe 9 septembrie 2024 și ulterior arestați preventiv pentru 30 de zile. Anchetatorii au reușit să reunească cele două dosare într-un singur caz, iar Mitrea a fost acuzat de omor calificat. El nu recunoaște faptele de care este acuzat. Anchetatorii au reușit totuși să obțină momentan condamnarea lui la 1 an și 10 luni de închisoare, dar într-un alt dosar întocmit pentru conducere fără permis, sustragerea de la prelevarea probelor biologice și furt. Toată lumea critică acum modul în care poliția a gestionat acest caz și este firesc, pentru că realmente el avea un vizor pe acest Nicolae înainte să fie comisă cea de-a doua crimă, deci o reacție mai rapidă ar fi putut să o și prevină. Autoritățile susțin însă că au respectat toate procedurile legale și că investigația a fost una deosebit de complexă. În acest moment, Nicolae și iubita sa încearcă să obțină pedepse mai ușoare. Iubita sa a mărturisit că nu a vrut să denunțe pe criminal pentru că îl iubea. Rămâne de văzut dacă apelurile lui Mitrea și ale concubinei sale vor aduce vreo schimbare în sentințele primite. Aici se încheie episodul nostru de astăzi din Cronici Criminale. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și ne reauzim în curând pentru o nouă poveste. Dacă v-a plăcut episodul, subscribe, like, comment și așa mai departe. Până data viitoare, rămâneți în siguranță.